îi dau din plăcere. Da. Am asta, mă, că e, mă, ceva, Da, e băi, tată. Al da, meu? dar trebuie să Nu știu ce să zic. Hai, Ușor îmi retrag susținere. Cu ceva, mă lași să plec în prăpastie, mă trăsești până la mală cu ceva. Mă, eu te susțin, te mai susțin 100%. Vă susțineți unul pe altul. Cum? Vă susțineți unul pe altul. Așa e frumos. Nu mai ridică moral. Da. Suntem ca frați aici. Chiar ne înțelegem super. Păi și noi ne înțelegem toate fetele. Deci nu poți să zici, acum bine, mai sunt mici discuții, mi-ai luat creionul, dermatograf, ce știu, mai pus la loc, pudra. Dar în rest chiar ne înțelegem, mâncăm împreună, deci nu... La început, ai spus tu, e la început. Mai încolo când o să vină un băiat să-i placă de două fete și nu o să știe să aleagă și fetele nu o să aibă caracter, o să se certe una cu alta. Fetele sunt mai rele ca noi, băieți. Depinde și de fete, depinde de băieți. Acum te vezi măritată dacă tot ai stat de vorbă cu toți? Păi nu știu, nu pot să mă fără. Zâmbește ceva. Așa, în mare, un 30%. Nu? Pe măritată mă văd, cu cine nu știu. Nu știu. Nu pot să zic că eu măritată mă văd normal, fiindcă și acasă stau, gătesc, stau singură, deci nu pot să zici că ies în continuu, mă distrez, vai, nu știu ce. Deci mai mult casnic. Da. Păi și nu ai vrea să te ieși, să te plimbzi, să te distrezi? Ba, îmi și place să mă distrez, doar că mai mult m-am distrat la vârsta mea, deja m-am săturat, știi? La 24 te-ai săturat? Da. Părinții mei sunt foarte deschiși, eu singur la părinți și m-au lăsat oriunde am vrut eu. Înseamnă că Păi și eu la 15 ani mă distrez. Da, dacă știi să te distrezi cu soțul tău, da, nu există distracție la o vârstă. Iar eu zic că cum ar Cum veni maritatul ăsta e o simplă foaie, sincer. Da, nu voie te ține. Deja când stai cu un băiat, Înțelegere. vă cunoașteți unul pe altul, vă treziți unul în altul și nu vă displace să stați împreună, deja e cum ați fi deja căsătoriți, nu vă faceți mâncare, mergeți la lucru. Uite, știu, ne-a dat nouă ca băieți de Mie asta. 3 ani. contează vârsta la tine? Nu mă supăr. Contează Mie vârsta? 3 ani dacă îmi dai pierde frumos. Da, Raluca, am zis că contează vârsta? Nu m-a spus că nu contează foarte mult vârsta. Cum am spus, de exemplu, poate fi un băiat la 22 de ani să fie mai matur ca altul la 25. Când faci dragoste, nu faci cu buletinele pe masă. Corect? Am dreptate rău. Da, ai scos și certificatul. Contează greutățile care le-ai avut. Nu contează. De exemplu, uite, tu dacă stai acolo, poate beatul vine la tine acolo, vine pe tine, dacă ai anumiți prieteni acolo. Ție o să-ți fie mai greu să vii. Așa. Nu țin neapărat. Da. Mie, eu să vorbesc cu familia la telefon, cum sunt singură la părinți, îți dai seama că foarte departe de ei. Și, da, singur am stat, deci m-am obișnuit să stau așa, fără să-i văd. Doar că vorbeam la telefon și aici acum nu pot să vorbesc. Deci dacă ar fi să mă mut în alt oraș sau județ, n-aș avea treabă. În moment ce vorbesc la telefon, o liniștesc pe maică-mea că bine. Ai râs că am plătit maică-mea. Nu, mie îmi place pe cuvânt. Da. Nu, dacă ea stă cu chirie, îți dai seama, nu? Mie îmi place să facem împreună. Împreună să Normal, să nu iasă discuții. Da, de exemplu, dacă el are ambiție, eu am ambiție, împreună ne putem face foarte bine. Trebuie să aibă la ceva și eu. Ba, dacă mi-a făcut gata, parcă nici n-are farme. Dacă vine băiatul fără nimic. Treci prin... Păi și dacă mi-a fără e aceea am. Eu am familia care o iubesc maxim și în rest nimica. Da, Păi și dacă îți face și un bilețel așa, dacă faci un bilețel așa, micuț, să te Da, e surprindă. frumos, dar nu pot să zic că mă... nu te dă peste cap. Nu te dă pe spate. Știi, sunt genul mai realistă, știi? E clar, face. Da, unde e greu, aveți buzunare dat o bătaie mare. Aveți Aveți mult de buzunare de la de lăută. A spus-o. Acum asta zi eu, poate alta în casă sau alte fete sunt mai diferite. Da. Ele poate le plac, sunt mai romantice, le plac jocurile astea. Depinde la fiecare. De ce râzi? Râți eu nu. Bă, dar Cristian al meu tot timpul băga și...
poate așa ceva. Nu, eu chiar mă regăsesc în el, că la fel de pesimistă și eu. Deci sunt foarte, eu chiar am zis că am să cer eliminarea, fiindcă nici măcar să nu vă văd, știi? Fiindcă nu mai suportam aici, Păi eu acu era să ies afară. Dar să nu-i spui mama că nu mă spune. De ce? Păi și acum M-a luat. gândit? Nu știu, m-a motivat foarte mult. M-a votat publicul așa și Da, parcă mai a bine fost când ca e un fel de, nu știu, poate zi eu mai... Susținere. Ți-a dat o energie pozitivă. Și publicul nici măcar nu cred că știa că eu aveam de gând să eram așa. Le-a plăcut felul tău de a fi. Nu știu, sincer. Oricum, mulți din Bihor au zis că mă susțin și prieteni și toate... Înseamnă că e adevărat atunci, da. Nu știu. Ai avut noroc. E chestia că și singura din așa depărtare și din... Probabil, da. S-a împărțit țara. Aia, până la urmă, nu contează S-a asta. Și împărțit uite, ai avut de câștigat. Acum că ai venit prima în casă și ne-ai cunoscut pe toți. Ai un punct în plus. Da. Trebuie să stai și acolo tot de un scaun. Trebuie să stai pe un scaun și... Cum e ăla, cum e Trebuia să iei ăla, un carnețel să cum nu e te celălalt. sparg. Nu e așa, nu e așa. Era bun. Memorezi aici. Păi am văzut așa pe cine te uiți, deci... Ne-a luat de jos, ne-a călcat până pe sus, pe freză. Ne-ai luat de jos, de la pantofi, ne-ai ușor așa. Pantofii sunt mari. Pantofi mai puțin. Pantaloni aici, ne-am făcut de alea. Băgați sub pantaloni. Da. Da? Ce crezi noi? Că Nu tu. Călin a ajutat, că el le are cu apă. eu le am cu, sunt cu bun la toate. E multifuncțional. Multifuncțional. Păi nu trebuie să ne aranjăm, îți dai Trebuie să seama. fim. Tot el ne El e face. mama noastră. El e bază. El și tată și mama. Păi da. Da, tot. Da. Cantină, gen cantină. O oală mare. 11 guri de el Ciorbă, suntem piure, hrăniți. nebunii alea. Mai de vreau. Tochitură, ciorba ardelenească, să fac cu ciorba ardelenească bună. El e Orez cu ceva. bucătar. Îți place ciorba Bucătarul ardelenească? totdeauna mănâncă ultimul și mai puțin. Orice să-mi dai, dacă știu că mănânc și Fac pâine acolo la de la tine. tine o ciorbă de Să aia. vorbim cu staful, să ne lase în seara asta, să-i dăm să mănânce aici. Nu? Lăsați-o pentru mine că cei îți mai pierd buni. aici, vă rog frumos. Îți pierd după aia. Am eu. Pui, Nu contez, mă, că zi aici, bă. Stilul sănătos, ești Ce? cu Ziceam, sală, nu Da, mă mă, e supăra, cu mă, sală, băi, dai întărește-l. programul, contează Cartofi foarte mult. copți. Întărește-l, băi, tată. Bă, dă-mă alea așa, mai. Ai nevoie de baterii? Îți dăm noi acolo. Ai da, de-astea? și băgat. Raluca? Te duci De alea mai- pătrate? I-a băgat baterie. Să auzi. Da, e acumulator, băi. Mamă, dar mari, nu sunt aveam grele. și noi acumulator. E cu acumulator? Da. Avem așa ceva? Da. Da, aveam și noi. Hai mă, că Are mâna rece sau e caldă? E călduță, mână. Călduță? e emoționată, mă. E emoționat? Pare așa un pic emoționată. Dar ești vorbăreață, nu? Adică, Și acum ești emoționată? e mă, dați să De fie ce? între atâția băieți, te simți. Stai să-l vedem pe Lucian mâine, când o veni la noi transpirat tot. Luciana mi-a rupt stilul acolo. Ții că da. Al meu. Vrei să te uiți pe, să te uiți pe Hai, Cristian? mă, dă-ți cuvântul, ultima. Da, mă, ți-am Mamă, zis, da. poza de album, asta e poza de album. Ia pe scară, Artistică. Sunteți frumoși, vă potriviți. Nu, dar chiar vă Știi că potriviți, eu am sincer. gura aurită. Glumeți, râs cu el într-una. Nici nu mai te duci la sală, râs. S-a încărcat, s-a făcut verde? Era bătrânul ăla, avea 35 de ani. Alu, Viorel. Ca la mine. Eu pierd. Da? A mea. Tu ai zis că e alu, Andrei? Al meu, poate nu fi așa, mă, Și tu? Alu, Oana. Oana? Da, Are A scripici, făcut-o vece cu pitie. slipici, Deci la noi, tremură toată. înăuntru, în casă, peste tot scrie Cristina în plus Andrei. Și la noi și în baie. Eu am fost fan, Cristina. Pe... și mie mi-a plăcut foarte mult. Eu dorm în patul meu. Semeni un pic cu Da? Constantina. Aduci un pic cu Constantina. Eu? Un pic. Da. Mi se pare. Deloc. Nici mie. Cum să zici, mă, că... Nu se pare, e mai frumoasă acum. Ah, Asta e partea a doua. Indiferent. Băi, nene, vezi că te face el. Nu, ești frumoasă, indiferent, oricum. Te face Mihai din vorbe, te face. Vezi? Poftim? Lucrează bine la... așa. Îi dă acolo unde Dau seama trebuie. cum sunt și celelalte O fete. motivează. Trebuie să mai stăm acolo. De la restul nu v-ați dat seama? Ce să ne dăm? Care rest? Cu Nu celelalte am fete. cu masca, am văzut pe Valentina. Valentina e super și ea, frate, ok. E chiar așa multă stupă masca. Mamă, doar că eu am Că îți văzut. văd doar gură. Când am văzut pe Valentina fără mască, am rămas uimit. Dacă intram și eu cu masca? Eu i-am văzut ochișorii lui Valentin. Tu aveai părul prins, parcă, nu? Da.